Cu siguranță vă amintiți de Tei, câinele polițist scos la licitație de Inspectoratul Județean de Poliție Neamț în urmă cu aproximativ o lună. Motivul pentru care chinologii Ministerului Afacerilor Interne îi căutau un nou stăpân lui Tei era, la vremea respectivă, caracterul diferit și nepotrivit pentru statutul de câine polițist. Acum, după două luni, nimic nu s-a schimbat, așa că ciobănescul belgian încă tânjește după un cămin în care să fie acceptat în ciuda caracterului său îndărătnic. Ciobănescul belgian este un cățel de un an de zile pe care Inspectoratul Județean de Poliție îl scoate la licitație, întrucât, conform standardelor poliției, nu ajunge la nivelul care are nevoie un câine de poliție de să ajungă și de aceea inspectoratul scoate la licitație. Pe parcursul a aproximativ două luni s-au organizat mai multe licitații cu strigare, însă, din nefericire, Tei nu a reușit să-și găsească un nou stăpân. Cățelul născut în luna iunie anului 2015 a fost testat de Comisia de Specialitate a Centrului Chinologic din Sibiu, ajungându-se la concluzia că acest exemplar canin manifestă frică accentuată față de stimuli externi. În ceea ce privește reacția față de persoanele ce se manifestă agresiv, câinele prezintă reacții evidente de retragere. Puteți solicita o vizionare la sediul poliției din Roman, la adresa strada Bogdan Dragoș, numărul 16. Cât despre solicitările de adopție, acestea se pot depune la Inspectoratul de Poliție al Județului Neamț până la data de 26 august, ora 13. Posibilul stăpân va trebui să facă dovada că are afinități pentru creșterea animalelor și că deține condiții de adăpostire, creștere și îngrijire a câinelui. Mai mult, chinologii polițiști nemțeni recomandă acest exemplar iubitorilor de animale care îi vor putea face față, ținând cont de caracterul ușor agresiv al acestuia.